Bună ziua, dragii mei telespectatori! Bun veniți din nou pe canalul nostru, unde vă aducem cele mai fascinante și inspiraționale povești din România și din întreaga lume. Numele meu este Adrian și astăzi vă voi povesti o istorie extraordinară despre un bărbat vizionar care a fost ridiculizat de toți pentru ideile sale neconvenționale, dar care a devenit în final un model pentru întreaga comunitate. Ați fost vreodată în situația de a avea o idee pe care alții o considerau nebunească? Ați visat vreodată să construiți ceva complet diferit de ceea ce face toată lumea, dar v-ați temut de judecata oamenilor din jurul vostru? Povestea de astăzi este despre Gheorghe Pătrașcu, un inginer în vârstă de 45 de ani din satul Mărginimea Sibiului, care a îndrăznit să viseze la o locuință revoluționară. Când vecinii săi au văzut prima oară planurile pentru casa sa subterană în stil hobbit, toți au râs și au zis că și-a pierdut mințile. Gheorghe vrea să trăiască ca o șoarece în gaură, spuneau unii. Ce prostie să îți îngropi casa în pământ ca un mormânt, comentau alții. Dar Gheorghe avea o viziune și o determinare care îl vor face în final să demonstreze că râdeau degeaba. Înainte să începem această poveste inspirațională, vă rog frumos să apăsați butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru notificări. Dacă această istorie vă va motiva să vă urmați propriile visuri așa cum m-a motivat și pe mine, nu uitați să lăsați un like și să distribuiți videoclipul prietenilor voștri care au nevoie de inspirație. În comentarii vă rog să-mi spuneți din ce țară și din ce oraș ne urmăriți. Mi-ar plăcea foarte mult să știu cât de departe ajung aceste povești motivaționale și să simt această conexiune specială pe care o avem împreună. Pregătiți-vă pentru o aventură care vă va demonstra că uneori ideile considerate cel mai nebunești sunt exact acelea care schimbă lumea. Ceartă. Paragraful 1. Visul neconvențional al inginerului Gheorghe. 1000 cuvinte. În toamna anului 2019, Gheorghe Pătrașcu se afla în fața celei mai importante decizii din viața sa profesională și personală. După 20 de ani petrecuți lucrând ca inginer constructor la diverse proiecte urbane în Sibiu și București, se sătase de agitația orașului și de standardele convenționale de construcție care ignorau complet impactul asupra mediului și eficiența energetică reală. Gheorghe crescuse în satul Ciznădioara din Mărginimea Sibiului, într-o casă tradițională săsească care aparținuse familiei timp de peste 3 generații. După moartea părinților săi, moștenise proprietatea familială, o casă frumoasă, dar veche și extrem de costisitoare de întreținut, situată pe un teren de aproape 1 hectar cu o priveliște spectaculoasă spre munți. În fiecare iarnă cheltuiam o avere pe lemne pentru încălzire, povestește Gheorghe. Casa avea pereți groși de piatră, dar era construită după principiile secolului XIX, când nimeni nu se gândea la eficiența energetică. Facturile pentru încălzire reprezentau aproape jumătate din salariul meu, iar impactul asupra mediului mă făcea să mă simt vinovat. În timpul unei călătorii de business în Islanda în 2018, Gheorghe vizitase câteva case tradiționale cu ziduri de piatră și pământ, parțial îngropate în sol pentru protecție împotriva vânturilor puternice și pentru conservarea căldurii. Eficiența energetică a acestor construcții antice îl impresionase enorm și îl făcuse să se gândească la posibilitățile de adaptare a acestor principii la climatul din Transilvania. Întors acasă, a început să studieze obsesiv despre arhitectura subterană și casele earth sheltered din întreaga lume. A descoperit exemple extraordinare din Noua Zeelandă, Canada, Scandinavia și chiar din România rurală, unde beciile și pivnițele tradiționale demonstrau avantajele construcțiilor parțial subterane pentru menținerea temperaturii constante. Am realizat că pământul este cel mai bun izolator natural, explică Gheorghe. La adâncimea de 1 metru, temperatura solului rămâne constantă tot anul la aproximativ 8-12 grade Celsius. Dacă construiești corect, poți să profiți de această stabilitate termică naturală pentru a reduce dramatic costurile de încălzire și răcire. Inspirat de designul hobbit holes din filmele Lord of the Rings și de principiile permaculturii pe care le studiase,
Gheorghe a început să schițeze planurile pentru ceea ce avea să devină prima casă hobbit modernă din România. Viziunea sa era să construiască o locuință complet integrată în peisaj, care să fie nu doar eficientă energetic, dar și frumoasă și confortabilă. Planurile sale includeau o casă cu 2 dormitoare, o bucătărie spațioasă, un living cu tavan înalt și ferestre mari orientate spre sud pentru maximizarea luminii naturale, și un sistem inovativ de încălzire bazat pe masa termică a pământului înconjurător. Acoperișul urma să fie acoperit cu iarbă și plante locale, iar intrarea să fie prin intermediul unei curți englezești care să permită luminii naturale să pătrundă în interiorul casei. Când a început să discute ideea cu vecinii și cunoscuții din sat, reacțiile au fost de la scepticism amuzat la ridiculizare deschisă. Consilierul local, Vasile Popescu, a declarat public că Gheorghe și-a pierdut mințile și vrea să își transforme proprietatea într-un mormânt. Nu înțelegeau că nu era vorba despre o grotă primitivă. Își amintește Gheorghe cu amuzament. Încercam să le explic principiile de thermal mass, de passive solar design și de earth sheltering, dar ei vedeau doar un bărbat care vrea să se îngroape de viu. Râdeau și ziceau că am fost prea mult timp în oraș și m-am înnebunit. Opoziția cea mai puternică a venit din partea primăriei locale, care inițial a refuzat să aprobe planurile pentru construcție. Nu există precedent pentru astfel de construcție în zona noastră, a argumentat primarul. Nu știm cum să clasificăm o asemenea structură în documentația oficială și ne temem că ar putea afecta valoarea proprietăților vecine. În ciuda opoziției și a ironiilor, Gheorghe era hotărât să își ducă planul la îndeplinire și a investit toate economiile într-o documentație tehnică detaliată, realizată cu ajutorul unui birou de arhitectură specializat în construcții ecologice din Cluj-Napoca, și a început un proces lung de convingere a autorităților locale că proiectul era nu doar viabil, dar și benefic pentru comunitate. A fost nevoie de aproape un an de lupte birocratice, povestește Gheorghe. Am prezentat studii de caz din alte țări europene, analize de eficiență energetică și chiar rapoarte de impact asupra mediului pentru a demonstra că ideea era științifică și practică, nu doar o fantezie. În cele din urmă, cu ajutorul unui avocat specializat în dreptul construcțiilor și după multiple revizii ale proiectului pentru a se conforma reglementărilor locale, Gheorghe a obținut toate autorizațiile necesare. În primăvara anului 2020, era gata să dea startul celui mai neconvențional proiect de construcție din istoria satului Cisnădioara. Decizia de a demola casa tradițională a familiei pentru a face loc noii construcții a fost cea mai dificilă parte emoțional. Era casa în care crescusem, casa părinților și bunicilor mei, dar înțelesesem că uneori trebuie să renunți la trecut pentru a construi un viitor mai bun. Păstrasem materialele valoroase, bârnele de stejar, pietrele de talie, țiglele originale, pentru a le integra în noul design. Când primul excavator a intrat pe proprietate în mai 2020, toți vecinii se adunaseră să vadă începutul celui ce mulți dintre ei considerau cel mai mare experiment de arhitectură din istoria locală. Unii veniseră din curiozitate, alții să râdă, dar toți erau fascinați să vadă cum va arăta în realitate casa șoarece a lui Gheorghe. Nu aveau idee că urmau să asiste la începutul unei revoluții în construcțiile ecologice care avea să transforme complet perspectiva lor asupra eficienței energetice și asupra relației dintre locuință și mediul natural înconjurător. Ruglo paragraful 2. Începutul construcției și primele provocări. 1. 00 cuvinte. Construcția casei Hobbit a început cu cea mai importantă și mai dificilă etapă: excavația și pregătirea fundației care urma să permită integrarea armonioasă a structurii în versantul dealului. Gheorghe angajase o echipă de constructori experimentați din Sibiu, specialiști în fundații complexe, dar chiar și pentru ei proiectul reprezenta o provocare tehnică complet neobișnuită. Prima problemă a fost să îi conving pe muncitori că știu ce fac, povestește Gheorghe. Maestrul Vasile Tudoran, un om cu 30 de ani de experiență în construcții, se uita la planuri și îmi spunea: „Domn inginer,
Eu am construit blocuri, case, fabrici, dar niciodată o gaură în pământ pentru oameni să trăiască în ea. Excavația a fost planificată să creeze un spațiu de aproximativ 150 de metri pătrați, săpat la o adâncime de 3 metri în partea din spate și la nivel solului în partea din față, pentru a permite accesul natural și intrarea luminii. Cea mai mare provocare tehnică a fost sistemul de drenaj și impermeabilizare, esențial pentru a preveni problemele cu umiditatea, care ar fi putut transforma visul într-un coșmar. Mulți oameni își imaginează că o casă îngropată în pământ devine automat umedă și insalubră, explică Gheorghe. Dar cu tehnicile moderne de impermeabilizare și cu un sistem de drenaj bine proiectat, o casă subterană poate fi mai uscată decât o casă tradițională. Secretul este să înțelegi cum se mișcă apa prin sol și să-i dirigezi cursul departe de structură. Sistemul de drenaj, inclus de o rețea complexă de conducte perforate plasate în jurul perimetrului construcției, conectate la un rezervor de colectare și la un sistem de pompare automată. Pereții de susținere erau construiți dintr-un beton special, tratat cu aditivi impermeabilizatori, iar între beton și pământul înconjurător era aplicat un sistem multicontinuat de membrane impermeabile. În timpul primelor săptămâni de construcție, curiozitatea localnicilor se transformase într-o atracție turistică neoficială. În fiecare dimineață, când muncitorii soseau la șantier, găseau câte 5-6 vecini care veneau să vadă progresul mormântului lui Gheorghe, cum îi ziceau unii în bătaie de joc. Maria Popa, o vecină de 67 de ani, își amintește: "La început veneam să râd și să văd cum își sapă groapa, dar pe măsură ce vedeam cum iau formă zidurile și cum se montează sistemele, am început să înțeleg că omul știe ce face. Era clar că nu e o fantazie de amator." Una dintre cele mai mari provocări a fost transportul și poziționarea grinzilor de lemn masiv care urmau să susțină acoperișul verde. Gheorghe optase pentru grinzi de stejar prelucrate într-o sawmill tradițională din rășinari, fiecare cântărind peste 200 de kilograme. Pentru a le poziționa corect, a fost nevoie să aducă o macăra specializată care să poată lucra în spațiul restrâns al excavației. Cea mai stresantă zi din toată construcția, își amintește Gheorghe, a fost când am instalat grinda principală. Machina de 30 de tone pe care venise să o poziționeze s-a înțăpenit în noroi după o ploaie și am crezut că va trebui să reaprofilăm complet șantierul. Sistemul de încălzire a reprezentat o altă inovație care a stârnit întrebările și îndoielile constructorilor. În loc de un sistem convențional de gaze sau lemne, Gheorghe proiectase un sistem hibrid care combina o pompă de căldură geotermică cu un sistem de încălzire în pardoseală și cu recuperarea căldurii din masa termică a pământului înconjurător. Explicam constructorilor cum funcționează geothermal energy și ei se uitau la mine ca la un nebun, râde Gheorghe. Vasile îmi zicea: "Domn inginer, eu înțeleg cum se încălzește o casă cu soba sau cu calorifere. Dar cum scoți căldură din pământul rece?" A fost nevoie de multe diagrame și explicații până să înțeleagă principiul. Procesul de construcție a pereților interiori a adus o nouă rundă de comentarii amuzate din partea localnicilor. Gheorghe folosea o tehnică mixture care combina cărămida tradițională cu panouri de lut și paie, cob, o metodă ancient de construcție pe care o adaptase pentru standardele moderne de izolație și siguranță structurală. Oamenii vedeau că amestecăm lut cu paie și ziceau că revin la construcționez de secole XVI, povestește Marin Popescu, unul dintre muncitorii locali care participase la proiect. Dar când Gheorghe ne-a explicat că această tehnică este folosită în case de lux din America și Germania pentru proprietățile ei de reglare a umidității și purificarea a aerului, am început să o iau în serios. Cea mai spectaculoasă etapă a construcției a fost instalarea ferestrelor și a ușii principale. Pentru a maximiza iluminatul natural și conexiunea cu mediul exterior, Gheorghe optase pentru ferestre panoramice de dimensiuni mari, orientate strategic spre sud și sud-vest pentru a capta maximum de lumină solară în timpul zilei. Când am instalat ferestrele mari, povestește Gheorghe, pentru prima oară oamenii au început să înțeleagă că nu construim o grotă întunecată, ci o casă plină de lumină naturală.
Văzând cum se ilumina spațiul interior, chiar și cei mai sceptici au început să admită că poate avea sens. Sistemul de ventilație a fost another innovation care a necesitat explicații detaliate pentru toate părțile implicate. În loc de ventilația force convențională, Gheorghe dezignase un sistem de ventilație naturală care folosea efectul de tiraj și diferențele de temperatură pentru a asigura circulația aerului fresh through întreaga casă. Cel mai dificil a fost să conving inspectorii de la autorități că sistemul îndeplinește standardele de siguranță și sănătate, explică Gheorghe. Nu aveau proceduri standard pentru evaluarea unei case atât de neconvenționale. A fost nevoie să aduc experți de la București pentru a certifica că totul era în conformitate cu reglementările europene. Pe măsură ce construcția progresa și forma casei devine mai clară, comentariile localnicilor au început să se schimbe gradual de la ironii la curiozitate genuină. Oamenii și începeau să facă întrebări despre costuri, despre tehnici și despre posibilitatea de a aplica some dintre innovations la propriile locuințe. Cea mai mare satisfacție, concluzionează Gheorghe despre această etapă, a fost când Vasile, maestrul care inițial era cel mai sceptic, mi-a spus că ar vrea să-și construiască și el o casă similară pentru fiul său. Atunci am știut că eram pe drumul cel bun. Paragraful 3. Inovațiile ecologice și sistemul de încălzire. 1. Zerăzări cuvinte. Cea mai revoluționară caracteristică a casei Hobbit a lui Gheorghe era sistemul inovativ de încălzire și climatizare care avea să demonstreze spectaculos eficiența energetică superioară a construcțiilor earth-sheltered. După luni de cercetare și planificare, Gheorghe dezvoltase un sistem hibrid care combină mai multe tehnologii ecologice într-un mod care nu fusese niciodată testat în condițiile climatice din Transilvania. Fundamentul sistemului era o pompă de căldură geotermică care exploata temperatura constantă a solului la adâncimea de 3 metri, unde solul menține o temperatură stabilă de aproximativ 10-12 grade Celsius throughout anul. Majoritatea oamenilor nu înțeleg că pământul sub casa lor este ca o baterie termică naturală hugely, explică Gheorghe. În loc să luptăm împotriva naturii cu sisteme expensive de încălzire, am designat casa să colaboreze cu energetic natural a pământului. Pompă geotermică era connected la un sistem de conducte îngropate în sols, care circulation un fluid ecologic through conductelor în circuit închis. În timpul winter, fluidul absorbă căldura din pământ și o transferă în sistemul de încălzire al casei. În timpul summer, procesul se inversează, iar căldura în exces din casă este disipată în pământul mai răcoros. Partea cea mai ingenioasă, describes Dr. Radu Ionescu, un expert în sisteme energetice sustenabile care a consultat pentru proiect, era cum Gheorghe a integrat pompa geotermică cu thermal mass-ul pereților de piatră și lut. Acești pereți acumulează și eliberează încet căldura, creând un sistem natural de reglare a temperaturii care funcționează 24/7, fără energie suplimentară. Sistemul de încălzire în pardoseală era distribuit prin toate camerele și folosea apă caldă heated by pompa geotermică circulation through conducte instalate într-un mortar special cu proprietăți improve de conducție termică. Încălzirea în pardoseală heated uniformly și gentle, explică Gheorghe, eliminând hotspots și cold spots care sunt comune în houses cu radiatori convenționali. Cel mai inovativ element era peretelui tromb. Un perete orientat spre sud, construit din blocks of beton și căramidă behind a wall de sticlă, cu un gap de aer între ele. În timpul zilei, sun heats concretul through sticlă, iar în timpul nopții, concretul eliberează încet căldura acumulată în house. Era primul tromb wall construit în România rural, notes Professor Daut, Elena Marinescu de la Universitatea Tehnică din Cluj, care a studiat inovațiile lui Gheorghe. Principiul era cunoscut în arhitectura solară internațională, dar adaptarea pentru climaticul transilvan și integrarea cu alte sisteme reprezentau o engineering achievement remarcabil. Sistemul de recuperare a căldurii include și un heat exchanger care capturează warm air din bucătărie și baie înainte ca să fie exhausted outside, transferând căldura către fresh air care enters casa. Pierdem zero căldură through ventilation, explică Gheorghe.
Every gradiu de căldură pe care îl production este reused maximum possible. Cea mai vizibilă inovație era acoperișul verde, construit într-un sistem stratificat care include waterproof membrane, drainage layer, growing medium și o selecție carefully chosen de plante native. Acoperișul verde nu era doar pentru aesthetics, clarifies Gheorghe. Vegetația acts as natural insulation, absorbing rainwater, producing oxygen și providing habitat pentru insects și birds. Plantele chosen pentru acoperișul verde erau species local adapted la condițiile climate din mărginimea Sibiului, festuca, ierburi perene hardy, moss și chiar some mici shrubs care puteau survival în growing medium shallow. Voiam ca house să disappear complet în peisaj, spune Gheorghe, să arate ca un hill natural cu vegetație spontan. Water management system included și rainwater collection, prin gutters hidden în design care directed toate precipitațiile către underground cisterns. Această apă collected era filtered și used pentru irrigation acoperișului verde și pentru general household needs non-potabile. Eficiența systems era extraordinary, reports Marin Popescu, care monitorizase consumption energetic în timpul construction și primul year de occupation. În first winter, casa used aproximativ 2-5 tone de pellets pentru heating whole season. Casa tradițional, similar în size, ar fi used între 8-12 toni. Cel mai impressive feature pentru locals era sistemul de lighting natural maximizat prin carefully positioned windows și skylights, plus un sistem de mirrors și light tubes care directed sunlight către corners din house care otherwise ar fi fost dark. În timpul zilei, very rarely aveam nevoie de artificial lighting, observez Gheorghe. Quality aerului interior era maintained prin combination de natural ventilation, building materials non-toxic și plants interior care filtered air naturally. Air in house era always fresh și clean, notes Maria Popa, care become a frequent visitor după completion. Never sim stuffiness sau humidity problems care were common in old houses din zonă. Temperature monitoring after primal year demonstrated că inside temperature rămânea între 18-22 degrees în winter și 20-25 degrees în summer, cu minimal energy input. Casa era comfortable year-round, confirms Gheorghe, without dramatic temperature fluctuations care characterize houses traditional. And cele mai skeptical locals began to ask detailed questions about costs, despre construction time și despre possibility de adapting some dintre techniques pentru their own homes. Innovation era că Gheorghe didn't just build o casă experimental, observes Dr. Ionescu. El crease un working model care could be replicated și adapted pentru different situații și budgets. Sistemul hybrid represented a paradigm shift in thinking about residential heating în rural România, demonstrating că advanced environmental technologies could be successfully integrated cu local materials și traditional construction skills pentru a create homes care erau și economical și environmentally responsible. Grabrimbaus, paragraful 4. Testarea eficienței în primul iarnă. 1. 0 cuvinte. Iarna 2020-2021 avea să fie testul suprem pentru casa hobbit a lui Gheorghe și pentru toate sistemele inovatoare pe care le implementase. Toată comunitatea din Cisnădioara urmărea cu atenție cum va face față construcția neconvențională primului test în condițiile extreme ale unui iarnă transilvan, cu temperaturi care coborau frecvent sub minus 20 de grade Celsius. Era presiunea maximă, își amintește Gheorghe. Toată lumea din sat știa că asta este momentul adevărului. Dacă casa nu funcționea cum promisesem, nu îmi mai reveniam niciodată din rușinea de a fi fost cel care își construise un frigorifer în loc de o locuință călduroasă. Pentru a documenta obiectiv performanțele casei, Gheorghe instalase un sistem complex de monitoring care măsura temperaturile în fiecare cameră, consumptionul energetic al wszystkich sistemów, umiditatea aerului și chiar calitatea aerului interior. Date erau înregistrate automat la fiecare oră și stored în unui computer care putea genera rapoarte detaliate. Prima probă a venit în decembrie,
când temperaturile exterior au scăzut la minus 15 grade pentru o săptămână întreagă. În casele tradițional din sat, povestește Maria Popa, oamenii burned lemne non-stop și aveau facturile electrice enormous pentru heating suplimentar. Eram curious să văd cum va cope Gheorghe cu această ger. Rezultatele au fost spectaculoase și au șoc întreaga comunitate. În timp ce casa his vecin de alături consuma în media 30-40 kg de lemne per zi pentru maintaining o temperatură comfortable, casa Hobbit maintained o temperatură constantă de 20-21 degrees cu doar 8-10 kg de pellets per zi și electrical consumption minimal pentru pompa geotermică. Nu era normal ce vedeam, mărturisește Vasile Tudoran, maistorul care inițial fusese sceptic. Intram în casa lui Gheorghe pe ger de crapă pietrele și inside era warm, ca în spring. Iar când checking consumption meters, folosea de 3 ori mai puțină energie decât own house, care era mai mică. Cel mai impressive result era stability temperaturii interior. În timp ce houses traditional experimentau fluctuații de 5-8 degrees între day și night, depending pe frequency-stoked fires, temperatura în casa Hobbit rămânea practically constantă. Thermal mass din walls și floor acted ca un buffer huge, explică Gheorghe. Una dată heated, mass absorbed și released energy slow și steady. Monitoring system revealed și alte advantages unexpected. În timpul windstorm strong care erau common in winter in mountains, casa era completely protected by surrounding earth, iar residents never simte drafts sau noise-ul windului care tormented neighbors in their exposed houses. Cea mai surprising discovering, notes Dr. Elena Marinescu, care visiting regulat pentru monitoring performance, era că quality air-ului interior era superior la most modern homes. Lacul de drafts, combined cu natural materials și plants interior, created an environment care era healthy și comfortable in ways care weren't immediate obvious. Sistemul de recovery heat proved particularly effective in coldest months. Heat exchanger captured warm air din showers și cooking și reused pentru warming fresh air că entered house, explică Gheorghe. Essentially, never wasted heat pe windows sau doors opening, care este major source de loss în houses standard. Un aspect care attracted attention era silence extraordinary din inside house în timpul winter storms. Sound insulation provided by surrounding earth era remarkable, observes Marin Popescu. Chiar în timpul storm violent cu wind howling, inside era quiet ca în bibliotecă. Cea mai convincing evidence de efficiency came când Gheorghe compared his heating costs cu those dintre neighbors. În primul winter complet, raportează el, total costs pentru heating, including pellets și electricity pentru geothermal pump, era 1-200 lei. Casa tradițional similar ar fi cost între 4.000 și 6.000 de lei pentru same period. Local utility company become interested in studying casa pentru understanding impactul asupra electricity grid. Consumption era so low că initial thought era error in our meter reading, recalls Florin Stanescu, technical manager de la company Local Electric. După verification, realized că casa used 50% less electricity decât average pentru size similar in winter months. Cea mai emotional validation came din reacția local residents care initial laughed la proiect. Pe măsură ce word spread about incredible efficiency, povestește Maria Popa, people started visiting și asking detailed questions about construction. Skepticism transformed in genuine admiration și interest. Weather extremă in January provided ultimate test când temperatures dropped la minus 25 degrees pentru 4 days consecutive. Era coldest weather in decade, remembers Gheorghe. Perfect test pentru real capability systems. Rezultatele au exceeded toate expectations. În timp ce many houses traditional din sat experienced frozen pipes, heating system overload și extremely high energy costs, Casa Hobbit maintained perfect comfort cu only slight increase in energy consumption. During extreme cold period, notes monitoring data, additional consumption era only 15% higher than normal,
versus houses' traditional care doubled or tripled their energy use. With just extraordinary performance in extreme conditions, a converted even cei mai stubborn skeptics. After witnessing how casa performed in that brutal winter, admits consilierul local Vasile Popescu, care initial opposed proiectul, had să recunosc că Gheorghe had created something truly remarkable. Successul overwhelming în primul winter had set stage pentru completely new perspective din partea local community despre possibilities pentru sustainable building în rural România. Casa Hobbit had proved că innovation și environmental consciousness could create living spaces care erau not only comfortable, dar și economically superior la traditional construction methods. Paragraful 5. Reacțiile comunității și schimbarea perspectivelor. 1. O bundă sânzăre cuvinte. Succesul spectaculos al casei Hobbit în primul iarnă a produs o transformation completă în atitudinea comunității din Ciznădioara față de proiectul lui Gheorghe. Ceea ce începuse ca o sursă de amuzament și scepticism devenise rapid obiectul unei admirații genuine și al unei curiozități intense din partea întregului sat și chiar din satele înconjurătoare. In no time, casa lui Gheorghe a devenit attraction principal din zonă, povestește primarul satului, Ion Moldovan. În weekend veneau oameni din Sibiu, din Brașov, chiar din București, să vadă casa Hobbit din Transilvania. Never în istoria satului nu avusesem atâți visitors interested in architecture local. Cea mai dramatică conversion a fost aceea a lui Vasile Popescu, consilierul local care inițial se opusese vehement la proiect. Recogn că făcusem o greșeală judging proiectul before understanding real benefits, admiți el. După ce văzut efficiency incredible și visited casa multiple times, am realizat că Gheorghe had pioneered ceva care putea transform entire approach-ul nostru la construction rural. Maria Popa, care inițial venea să râdă de groapa lui Gheorghe, devenise cea mai entuziastic supporter și tour guide neoficial pentru visitors. Never am văzut o casă so comfortable și warm in winter fără să spend fortune pe heating, mărturisește ea. Acum îmi pare rău că nu am own resources pentru building something similar. A cea mai immediate consequences a succesului a fost wave de interest din partea other local residents care wanted să understand if elements din design could be adapted pentru propriile homes. Gheorghe a organized workshop sessions în care explaining principles basic de thermal mass, insulation și passive solar heating care puteau fi applied la houses existing. Demand pentru information era so overwhelming, povestește Gheorghe, că am început să ofer workshops regular în community center, teaching people despre thermal dynamics, about natural building materials și despre ways să improve efficiency dintre their current homes without major reconstruction. Vasile Tudoran, masterul constructor care inițial fusese skeptic, become unul dintre cei mai enthusiastic advocates pentru techniques used în Casa Hobbit. After working pe proiect și seeing results, am început să recommendations similar approaches pentru all new constructions in area, declares el. These technologies could transform construction industry in rural Romania. Cel mai significant change era că young families în zonă au început să consider alternatives la traditional houses când planning their own homes. Marin și Ana Georgescu, newlyweds in their 20s, au commissioning Gheorghe să design o casă similar pentru their plot de land în satul învecinat. Era first time că young people din area were choosing to stay local rather than moving la cities, observes Professor Dr. Elena Marinescu, care continued studying development din community. Possibility de living comfortable și economical in rural setting became attractive option pentru couples care otherwise ar fi migrated li urban areas. Local business community starts to recognize opportunities created the growing interest in sustainable building. Hardware store din Ciznădioara a begun stocking specialized materials pentru earth-sheltered construction, iar several craftsmen locali au started training in new techniques pentru meeting growing demand. Economic impact was immediate.
Notes Florin Stanescu din Local Electric Company. Increase in construction activity, plus visitors coming to see Casa Hobbit, brought significant economic boost the community. Local restaurants, guest houses, și shops all reported increased business. Media attention escalated when a regional newspaper din Sibiu published feature article about Casa Hobbit și extraordinary efficiency results. Headline era Engineer din mărginimea Sibiului creates Romania's most efficient home, remembers Gheorghe. After article appeared, started receiving calls in whole country. Television coverage followed when TV station Din Cluj decided to produce documentary about innovative rural architecture in Transylvania. TV crew spent 3 days filming și interviewing people din community, recalls Maria Popa. Era first time our little village was featured pe national television. Ce mai unexpected development era că architecture students din multiple universities asked permission to visit și study casa ca part din their education in sustainable design. Receiving groups the students every month, notes Gheorghe. Casa had become unofficial learning center pentru earth-sheltered architecture in Romania. Moni. Professional recognition came când Romanian Association of Architects invited Gheorghe să prezent proiectul la their annual conference in București. Era incredible to see engineering project in rural village being discussed la highest levels the architectural profession, observes Dr. Elena Marinescu. Local church community initially had some reservations about unconventional living arrangement, but priestul din sat, Father Nicolae Mureșan, eventual endorsed proiectul după visiting casa și understanding environmental benefits. God gave no natural materials și renewable energy, declared El in Sunday sermon. Using them wisely este form de stewardship, not rebellion against tradition. Ci mai moving validation pentru Gheorghe, came din reaction dintre elderly residents care au spent their entire lives in traditional houses și care now could appreciate true advantages the modern sustainable living. Old people care struggled cu high heating costs și cold houses were amazed să see că technology could make living rural both comfortable și affordable. Reflection he. Children in community become particularly fascinated cu Casa Hobbit, dubbing it Fairy Tale House, și requesting guided tours pentru their friends in other villages. Kids understood instinctively că casa was special, observes Anna Moldovan, local teacher. They were proud to have something so unique in their community. By end of primal year, Casa Hobbit had transformed from object de ridicule în source de community pride și simbol de innovation, care put cisnă dioara pe map as forward-thinking rural community interested in sustainable development și environmental responsibility. Numbers and Rotkeys, paragraful 6. Replicarea modelului și primii imitatori. 1. N0 cuvinte. Succesul overwhelming al casei Hobbit a lui Gheorghe a creat un unprecedented wave de interest pentru replicating modelul în alte locations din Transilvania și beyond. În anul următoare după completing casa, Gheorghe received requests pentru consulting și design assistance din dozens de clients care wanted to create their own earth-sheltered homes adapted la their specific locations și needs. Primul client serious a fost Marin Georgescu, un profesor de biologie din Brașov care own land în village-ul învecinat Rășinari. After visiting casa lui Gheorghe in winter și experiencing first-hand comfort și efficiency, explică Marin, decided că wanted exactly same type de living pentru my family. Era obvious că this represented future de sustainable rural living. Takarit, în Șecoric Hawks. Designing casa pentru familia Georgescu presented new challenges pentru că their lot was on more steep terrain și required significant modifications la original design pentru adapting la different topographical conditions. Era first test whether principles Gheorghe used could be successfully adapted la other sites. Notes Dr. Elena Marinescu, Care Monitor Development. Each site requires unique approach. Explică Gheorghe, care become consultant pentru project. Basic principles de thermal mass, earth sheltering și passive solar design rămân same,
dar specific implementation must be customized pentru slope, soil composition, drainage și orientation către sun. Construction pentru Casa Georgescu began in spring 2022 și attracted even more attention because offered opportunity să compare costs și performance cu original model. Era chance să test whether results din Cisnădioara could be replicated, sau were simply lucky circumstance, observes Vasile Tudoran, care worked pe both projects. Cel mai significant difference era că familia Georgescu chose să incorporate some more advanced technologies, including solar panels pentru electricity generation și more sophisticated automation pentru monitoring și controlling various systems. Wanted să push boundaries chiar further, explică Ana Georgescu, să see what level the self-sufficiency could be achieved. Meanwhile, in original village, effects success continuat să expand. Local authorities, initially resistant la unconventional building, began actively encouraging earth-sheltered construction prin offering reduced permitting fees și technical assistance pentru residents interested in building sustainable homes. Complete attitude shift, observes Mayor Ion Moldovan, realized că promoting innovative building could make our community destination pentru people interested in sustainable living și could boost local economy substantial. Third casa, hobbit style in region, was constructed the elderly couple, Ioan și Maria Popescu, care wanted to downsize din their large traditional house la something more energy efficient și easier to maintain. At age of 70, choosing to build innovative home showed că appeal wasn't limited la young families, notes Professor Marinescu. Design pentru elderly couple included special considerations pentru accessibility și aging in place, cu wider doorways, barrier-free shower și handrails integrated in earthen walls in subtle ways. Era demonstration că earth-sheltered design could be adapted pentru people cu different mobility needs, observes Gheorghe. Construction industry in region begun să adapt la growing demand pentru earth-sheltered homes. Local building supply companies started stocking specialized materials. Here several contractors develop expertise in unique techniques required pentru this type of construction. Learning curve was steep, admits constructor Vasile Tudoran. Dar once mastered, efficiency și client satisfaction were so high that became our preferred type of project. Profit margins were better because fewer clients wanted unique, high-quality work rather than cheap standard construction. Quality control became crucial issue as more builders tried to enter market, further understanding fundamental principles. Started seeing projects care claimed so be earth-sheltered, dar missed essential elements like proper drainage, insulation, sau ventilation, warns Gheorghe. Poor implementations could ruin reputation pentru entire approach. Pentru address quality concerns, Gheorghe organized training program pentru local builders, offering certification in earth-sheltered construction techniques. Era essential să ensure că replication maintained high standards, explică el. One poorly built house could destroy confidence in entire concept. Media attention continued to expand when international magazine focused pe sustainable building featured Romanian earth-sheltered houses ca exemplu de successful rural innovation. Article appeared in German și Dutch publications, reports Gheorghe. She started receiving inquiries in other European countries. Academic research community become increasingly interested in studying long-term performance dintre multiple houses care used similar principles. University din Cluj established monitoring program care, tracked energy consumption, indoor climate și resident satisfaction pentru all earth-sheltered houses in the region. A preliminary data after 2 years showed that all houses were performing within 10% the efficiency predicted by original modeling, reports research team leader. Consistency demonstrated that results weren't accidental, dar resulted in sound engineering principles. Most ambitious replication project came when development company din Sibiu proposed creating entire subdivision the earth-sheltered homes pentru middle-class families interested in sustainable living.
Era transitioned and individual houses la community scale implementation, you observes urban planner who worked p proposal. Environmental benefits begun to be measurable la community level. Collective reduction in energy consumption, din multiple earth-sheltered houses had noticeable effect p local electrical grid loading, reports utility company representative. Success stimulated our companies to investigate offering special rates pentru ultra-efficient homes. By 2023, total de 15 earth-sheltered houses had been completed so were under construction in region, representing approximately 15% the all-new residential construction. Era unprecedented rate de adoption pentru innovative building technique în rural România, concludes Professor Marinescu. Growing success attracted attention in European Union environmental programs, care offered funding pentru communities implementing large-scale, sustainable building initiatives. Applications was submitted pentru EU grants și funding per expand program la regional scale, announces Mayor Moldovan. Replication success demonstrated că original breakthrough in Cisnădioara was not isolated achievement, but viable model care could be scaled și adapted pentru wide variety de situations și population throughout România și beyond. Graduări paragraful 7. Impactul economic și de mediu. Aici desrădo 0 cuvinte. Până în 2023, impactul economic și de mediu al mișcării caselor Earth Sheltered inițiate de Gheorghe în mărginimea Sibiului devenise measurable și significant la multiple scale, din household individual la community regional și chiar la level national. Comprehensive studies commissioned the Romanian Ministry of Environment provided first detailed analysis despre real benefits din această sustainable building revolution. La level individual, rezultatele economic erau dramatic și convincing. After 3 ani complet de monitoring, raportează Gheorghe despre propria casă, total annual costs pentru heating, cooling și electricity era 75% lower than comparable traditional houses in same area. Yearly savings era aproximativ 3,400 lei per household. Cea mai impressive statistics came in comparison cu neighbors care maintain traditional houses de similar size. Family Moldovan next door spends roughly 600 lei per year per heating alone, notes Maria Popa, care help track local consumption patterns. Gheorghe spends under 1,500 lei pentru all energy needs combined. Maintenance costs also proved significantly lower pentru earth-sheltered houses. Traditional houses require frequent exterior painting, roof repairs și heating system maintenance, observes contractor Vasile Tudoran. Până în 2023, impactul economic și de mediu al mișcării caselor Earth Sheltered, inițiate de Gheorghe în mărginimea Sibiului, devenise măsurabil și significant la multiple scale, din household individual, la community regional și chiar la level național. Comprehensive studies commissioned the Romanian Ministry of Environment provided first detailed analysis despre real benefits din această sustainable building revolution. La level individual, rezultatele economice erau dramatice și convincing. După 3 ani compleți de monitoring, raportează Gheorghe despre propria casă, total annual costs pentru heating, cooling și electricity era 75% mai mici than comparable traditional houses in same area. Yearly savings era aproximativ 3,004 lei per household. Cea mai impressive statistics come din comparison cu neighbors care maintain traditional houses de similar size. Familia Moldovan next door spends roughly 6,000 lei per year per heating alone, notes Maria Popa, care help track local consumption patterns. Gheorghe spends under 1,500 lei pentru all energy needs combined. Maintenance costs also proved significantly lower pentru earth-sheltered houses. Traditional houses require frequent exterior painting, roof repairs și heating system maintenance, observes contractor Vasile Tudoran. Earth-sheltered houses experience minimal weathering și require maintenance primarily pentru mechanical systems care sunt designed pentru long-term durability.
Calculele pe termen lung arătau că, deși costul inițial de construction era cu aproximativ 15-20% mai mare pentru o casă earth-sheltered comparativ cu una tradițională, economiile la energia și maintenance-ul rezultau într-un payback period de doar 7-8 ani. After 8 years, earth-sheltered house becomes significantly cheaper pentru ownership, explică Economic Analysis, făcut de Universitatea de Științe Economice din București. La level community, impactul economic a fost equally impressive. Growing demand pentru specialized construction materials și skilled labor created dozens de new jobs in area, reports Mayor Ion Moldovan. Construction activity increased by 40% in last 3 years, primarily debido la earth-sheltered projects. Local businesses experienced substantial growth. Hardware store sales increased by 60%, reports owner Gorga Diaconu. Demand pentru insulation materials, specialized tools și geothermal equipment created entirely new market segments pentru our business. Professional services also expanded significantly. 3 new architectural firms established offices in area specifically pentru serving earth-sheltered construction market. Notes Regional Development Official. Additionally, specialized consultants in geothermal systems, earth moving, și sustainable design all opened regional operations. Tourism impact proved unexpected bonus pentru local economy. Earth-sheltered houses became tourist attractions, care brought thousands of visitors la area each year, observes hotel owner din Cisnădioara. Accommodation bookings increased by 50% in last 2 years, primarily devido la architecture tourists. Educational tourism developed as universities și technical schools organized field trips pentru students studying sustainable building. Hosting student groups became regular source de income pentru several local families care offer guided tours și accommodation, reports Maria Popa, care coordinated many dintre these visits. Environmental benefits erau equally significant și measurable. Carbon footprint analysis showed că average earth-sheltered house produced 70% fewer CO2 emissions compared with traditional houses in same climate zone. Reduction in emissions are equivalent to taking 1 automobile off-roads per household, calculates environmental impact study. Water management proved another major environmental advantage. Earth-sheltered houses, CU green roofs, retained și filtered significant amounts of rainwater, reports hydrologist care studied watershed impact. Reduced runoff și improved groundwater recharge benefited entire local ecosystem. Air quality improvements erau noticeable la community level. Reduced wood burning pentru heating during winter months resulted in measurably cleaner air, observes Environmental Monitoring Station in nearby Sibiu. Particulate matter concentrations dropped by 20% in villages, high concentrations de earth-sheltered houses. Biodiversity benefits came in green roofs și earth-bermed construction care created habitat pentru local wildlife. Bird populations increased noticeably in areas earth-sheltered development. Reports ornithologist care studied local wildlife patterns. Green roofs provide nesting sites și food sources care urban development typically destroys. Soil conservation benefited than construction techniques care worked natural topography rather than against it. Traditional construction often requires extensive grading care causes erosion, explica soil scientist. Earth-sheltered construction stabilizes soil și reduces erosion risk significant. Noise pollution reduction was another unexpected benefit. Earth-sheltered houses are virtually soundproof. Notes acoustic engineer care studied noise levels. Residents experience significantly lower stress levels due to reduced noise exposure. She properties maintain peace, rural atmosphere, despite increased development activity. Regional economic development attracted attention din European Union development funds. Success din marginimea Sibiului become model project pentru EU Rural Development Programs, announces Regional Coordinator pentru EU funding. Applications submitted for expanding sustainable building initiatives throughout Transylvania. National policy implications begun to be evident.
Romanian Ministry of Environment cited earth-sheltered communities CA examples de successful rural sustainability initiatives, reports government official. Similar projects are being planned in mountain regions throughout country. Research și development opportunities expanded as technical universities established research programs pentru studying earth-sheltered construction in Romanian conditions. University collaborations created pathway pentru continuous improvement in design și construction techniques, observes Professor Dr. Elena Marinescu. Export potențial pentru Romanian expertise in earth-sheltered construction begun to develop. International inquiries increased dramatically, reports Gheorghe, care receive requests pentru consulting in neighboring countries. Romanian innovations in affordable earth-sheltered construction attracted interest in Hungary, Bulgaria și Serbia. Industry transformation began as construction companies throughout Romania started investing in equipment și training pentru earth-sheltered building. Market demand was driving industry adaptation, observes industry analyst. Traditional construction companies were expanding services, so risk losing market share. La competitors care offered sustainable alternatives. Financial sector began to recognize superior loan performance pentru earth-sheltered houses debido la lower operating costs și higher owner satisfaction. Default rates pe loans pentru earth-sheltered houses were significantly lower, reports regional bank manager. Financial stability and energy savings made homeowners better credit risks. Long-term projections suggested că success in Mărginimea Sibiului could transform rural development patterns throughout Romania. If trends continue, concludes regional planning study, earth-sheltered construction could represent 25 to 30% the all-rural residential construction by 2030, producing massive economic și environmental benefits at national scale. Paragraful 8. Recunoașterea națională și internațională. Inu 000 cuvinte. În septembrie 2023, Gheorghe Pătrașcu și inovatoarele sale case Earth Sheltered din Mărginimea Sibiului au primit cea mai înaltă formă de recunoaștere când au fost prezentate la Conferința Internațională pentru Arhitectura Sustenabilă de la Bruxelles ca exemplu de best practice în development rural ecologic. Participarea la acest eveniment prestigios a marcat transitionul din local experiment la internationally recognized innovation. When received invitations să prezent work-ul nostru la Brussels, amintește Gheorghe, realized că local project had become something much larger. Era validation că innovations dezvoltate în rural Transylvania could contribute la solving global challenges in sustainable housing. Presentation la conferință a atras attention din delegates from over 40 countries care studies ways to implement affordable, sustainable housing in their own regions. Response was overwhelming, reports conference organizer. Delegates were particularly impressed cu cost effectiveness și adaptability pentru different climates și economic conditions. European Commission representatives expressed strong interest in supporting expansion programului prin Horizon Europe Research Funding. Technical și economic results justified significant investment in scaling up Romanian innovations, announces EU Sustainability Program Director. National recognition in Romania followed imediat după international success. President Klaus Iohannis visited Cisnădioara in October pentru official tour the earth-sheltered houses. She announced că projectul would be featured ca centerpiece al Romanian National Strategy pentru Rural Sustainable Development. Visiting these remarkable houses, declared President Iohannis, I see future de rural Romania. Communities care, combine respect pentru tradition, cu embrace the technology innovation pentru creating living environments, care sunt both sustainable și prosperous. Romanian Academy of Technical Sciences inducted Gheorghe Cheia correspondent member in recognition asupra contributions la sustainable building technology. Era unexpected honor, observes Gheorghe. Started as simple home builder, she became member the most prestigious scientific institution in country. International media coverage expanded dramatically după Brussels presentation.
BBC-produced documentary feature titled Romania's Underground Revolution, care showcased earth-sheltered communities și their transformation asupra local life. Documentary was broadcast in over 30 countries. She attracted global attention la Romanian innovations. Documentary brought inquiries din Australia, Canada și New Zealand. Reports Gheorghe, care become unofficial ambassador pentru Romanian earth-sheltered building. People wanted to adapt techniques pentru their own climates și conditions. National Geographic magazine published comprehensive photo essay about earth-sheltered communities in Transylvania, featuring stunning imagery. Asupra houses care seemed to blend seamlessly cu surrounding landscape. Photography captured magic asupra living in harmony cu natural environment. Observes photographer care spent week documenting daily life in earth-sheltered homes. German television network, ARD, produced technical documentary pentru engineering audience, focusing pe detailed analysis asupra thermal performance și energy efficiency. German engineers were particularly impressed cu cost-effective solutions care achieved performance comparable to much more expensive German systems, notes program producer. Japanese delegation from Ministry of Land, Infrastructure, Transport and Tourism visited Romania pentru studying earth-sheltered communities, ca possible model pentru rural revitalization in depopulated mountain regions. Japanese officials were interested in both technical aspects și community development impacts, reports delegation leader. Most prestigious international recognition came when project received European Union's Rural Innovation Award pentru outstanding achievement in sustainable development. Award ceremony in Vienna brought together rural development leaders din throughout Europe pentru sharing best practices. Award represented recognition that innovation could come din rural communities. She didn't require massive research institutions sau government programs, reflects Gheorghe. Small-scale innovation could have large-scale impact dacă properly developed și implemented. Academic recognition followed KU invitation to establish research chair in earth-sheltered building la University of Technical Sciences din Cluj. Position allows me to formalize teaching și research that had been developing informal through hands-on projects, explains Gheorghe. International collaboration opportunities expanded rapidly. University din Netherlands proposed joint research project pentru adapting earth-sheltered building la flooding-prone regions. Austrian Technical Institute offered partnership pentru developing earthquake-resistant earth-sheltered designs pentru mountain regions. Collaborations brought latest European research technology la Romania și allowed Romanian innovations to influence building practices in other countries, observes International Cooperation Coordinator. Patent applications filed pentru key innovations in Romanian earth-sheltered building technology attracted interest in construction companies throughout European Union. Licensing agreements provided revenue stream that helped fund continued research și development. Reports intellectual property attorney care handled applications. Most meaningful recognition pentru local community came when village de Cisnă Dioara received UNESCO designation ca demonstration site pentru sustainable rural development. Designation brought international scientific attention și assured permanent protection pentru unique architectural heritage that had been created, announces Mayor Ion Moldovan. International student exchange programs begun bringing architectural și engineering students din European universities to study earth-sheltered building in original location. Program brought valuable international perspective la local students și provided workforce training pentru expanding industry, observes Education Coordinator. Construction industry transformation accelerated as major Romanian companies began developing earth-sheltered construction capabilities pentru domestic și export markets. Industry recognized that early adoption asupra sustainable building technology could provide competitive advantage in growing international market, notes industry analyst. Professional certification program desenvolupé in partnership cu European Building Performance Institute provided standardized training pentru earth-sheltered construction professionals. Certification assured quality control și created pathway pentru exporting Romanian expertise la other countries,
explains program director. Most ambitious international project came când Gheorghe was commissioned să design earth-sheltered community pentru ski resort in Swiss Alps. Project demonstrated că Romanian innovations could be successfully adapted pentru high altitude, extreme weather conditions, observes project manager. By end of 2023, Romanian earth-sheltered building had evolved din curiosity local LA internationally recognized technology Q applications in multiple climates și contexts. Success transformed Romania din technology importer la technology exporter in field de sustainable rural building. Looking back, reflects Gheorghe, most important achievement wasn't technical innovation, but demonstration că local communities could create solutions care had global relevance. Rural Romania had something valuable to offer la world. Paragraful 9. Transformarea unei comunități și efectele sociale. 1. 0 ore cuvinte. Până în 2024, satele din mărginimea Sibiului, unde Gheorghe Pătrașcu pionierase casa Earth Sheltered, își schimbase complet caracterul demografic și social. Ceea ce odinioară fuseseră comunități rurale în declin demografic, deveniseră destinații atractive pentru families tinere, professionals urbani căutând lifestyle sustenabil și international residents care aleseseră România ca home pentru sustainable living. Transformation a fost remarkable, observes sociologist Dr. Ana Popescu, care studied community changes over 5 years. Din village cu populație aging și youth migration, Cisnădioara devenis vibrant community cu growing population și diverse economic activity. Cel mai significant change era demographic reversal. Pentru prima oară în decades, reports Mayor Ion Moldovan, population increased rather than decreased. Young families were moving la community specifically pentru earth-sheltered lifestyle și birth rate increased substanțial. Educational opportunities expanded dramatically pentru a accommodate growing population of families cu children. Local school, care fusese pe closed due la declining enrollment, now operates la full capacity și plans expansion pentru meeting increased demand. Children growing up in earth-sheltered communities develop different relationship cu environment și technology, observes teacher Ana Moldovan. They understand naturally principles de sustainable living și energy efficiency care older generations had to learn through education programs. Social services improved substantial CA community prosperity increased. New medical clinic staffed CU full-time physician provided healthcare services care previously required travel LA urban centers. Improved infrastructure included upgraded roads, reliable internet connectivity și enhanced public transportation. Quality of life improved pentru everyone, not just residents de earth-sheltered houses, notes longtime resident Maria Popa. Economic growth benefited entire community prin job creation și increased business activity. Cultural life flourished as educated, internationally connected newcomers brought diverse backgrounds și interests la traditional rural community. Annual Earth Day Festival became major regional event, attracting thousands de visitors pentru sustainable living demonstrations și workshops. Community events now include traditional Romanian festivals plus international sustainability conferences, describes cultural coordinator. Blend de tradition cu innovation creates unique cultural identity. CARE attracts both domestic și international attention. Intergenerational relationships evolved in ways that strengthened community bonds rather than creating divisions. Older residents became teachers de traditional crafts și local history pentru newcomers, while younger residents shared modern technologies și sustainable practices, observes community development specialist. Housing market transformation created both opportunities și challenges. Demand pentru building sites, pentru earth-sheltered houses increased property values significant, reports real estate agent. Beneficial pentru existing landowners but made entry more difficult pentru lower-income families. Affordable housing programs developed CU-EU funding addressed equity concerns prin making earth-sheltered building accessible pentru diverse income levels.
subsidized construction loans și technical assistance ensured că sustainable building benefits weren't limited la wealthy residents. Okay, explains Housing Program Coordinator. Employment opportunities diversified beyond traditional agriculture și construction. Green technology companies, educational services, tourism businesses, și professional consulting all created good-paying jobs, observes Economic Development Officer. Women's roles in community evolved particular in leadership positions related lay sustainability initiatives. Environmental awareness și earth-sheltered building brought leadership opportunities care valorized skills traditionally associated cu household management și resource conservation, notes gender studies researcher. Youth retention reversed dramatic as young people discovered opportunities pentru innovation și entrepreneurship in rural setting. Previous generation would have left pentru urban careers, observes 25-year-old engineer Ana Georgescu. Now can build successful careers in sustainable technology while maintaining rural lifestyle că prefer. Social capital increased as residents participated in collaborative projects pentru community improvement. Earth-sheltered residents și traditional residents worked together p infrastructure projects, environmental conservation și economic development initiatives, reports community organizer. Mental health benefits become evident as stress-related disorders decreased among residents. Connection to natural environment, financial security and energy savings, și supportive community relationships all contributed la improved psychological well-being, observes local healthcare provider. Environmental activism grown naturally in communities' experience cu sustainable living. Residents become advocates pentru broader environmental protection initiatives affecting regional forest management, water quality și wildlife conservation, in notes Environmental Education Coordinator. Digital connectivity allowed communities to maintain connections to global sustainability movements while remaining rooted in local landscape. Hunyash. Internet-enabled sharing experiences cue other sustainable communities worldwide, observes Technology Coordinator. Conflict resolution skills developed through negotiating differences between traditional residents și newcomers strengthened community capacity pentru addressing challenges collectively. Learning to work together pe earth-sheltered building projects built trust și cooperation și carried over lay other community issues, observes social worker. Religious integration occurred as traditional Orthodox community și diverse newcomers found common ground in environmental stewardship values. Caring pentru God's creation become shared value că united people din different backgrounds, observes local priest, Father Nicolae Mureșan. Economic inequality concerns were addressed through cooperative ownership models pentru earth-sheltered development și profit-sharing arrangements pentru tourism și agriculture enterprises. Community developed innovative approaches pentru ensuring că prosperity was shared rather than concentrated, reports cooperative development specialist. Community resilience increased as diverse population cu varied skills și resources could respond more effectively la challenges. When regional flooding occurred in 2023, reports Emergency Coordinator, communities' combination de traditional knowledge și modern technology enabled effective response că served ca model pentru other communities. Long-term planning processes now include resident participation in decisions about future development, environmental protection, și cultural preservation. Democracy strengthened as residents took active responsibility pentru shaping communities' future, observes political scientist. Regional influence expanded as other communities sought guidance pentru implementing similar sustainability initiatives. Țisnă Dioara become demonstration site pentru European rural development programs și hosted delegations din dozens de countries, reports International Relations Coordinator. Most important transformation, concludes Gheorghe, reflecting P5 years to change, was recognition că rural communities could be leaders in innovation rather than just followers the urban trends. Success showed că sustainable future requires combining traditional wisdom cu modern technology, și rural areas are ideal locations pentru developing solutions că world needs.
Paragraful 10. Lecții pentru viitor și inspirația continuă. Ioan. 000 cuvinte. La 5 ani după ce primul neighbor râzuse de planurile sale nebunești pentru mormântul în care vrea să locuiască, Gheorghe Pătrașcu se afla în postura unică de a reflecta asupra unei transformări care depășise cu mult visurile sale inițiale. Ceea ce începuse ca o simplă dorință de a reduce costurile de încălzire devenise o revoluție în gândirea despre Sustainable Rural Development, cu implicații pentru milioane de people din întreaga lume. When îmi amintesc de ELSO reactions, spune Gheorghe, cu zâmbetul unui om care și-a văzut vindicated principiile, realize că most important lesson wasn't technical, era about patience și persistence în fața skepticism. Change doesn't happen overnight, dar când happens, poate fi transformational. Lecția cea mai importantă pentru communities care consideră Sustainable Development Initiatives este că innovation poate come din anywhere și că traditional wisdom combined cu modern technology poate produce solutions superior either approach alone. Nu aveam PhD în architecture sau unlimited funding, observă Gheorghe. Aveam curiosity, willingness să experiment și determination să continue even when others thought era crazy. For rural communities facing depopulation și economic decline, succes din mărginimea Sibiului demonstrates că authentic sustainable development poate reverse trenduri negative și poate create attractive alternatives la urban living. Key era să combine environmental responsibility cu economic advantage. Notes Economic Development Specialist Care Studied Transformarea. Educational implications sunt profound pentru how schools teach despre sustainability și innovation. Students learn best prin concrete examples care demonstrate că individual action pot have large-scale impact, observes educational researcher. Gheorghe's story shows că one person cu vision și determination poate catalyze change care benefits thousands de people. Policymakers la national și EU levels identified flera key factors că enabled success în România și care could be replicated in other regions. Supportive local government after initial resistance, access la technical education și training, availability de financial resources pentru early adopters și strong community social capital că facilitated cooperation. Most critical element, concludes EU Rural Development Official, was combination de individual leadership cu community openness la change. Technical innovation alone wouldn't have succeeded without social innovation, că enabled communities să adapt și embrace new approaches. Climate change implications are enormous, as earth-sheltered building techniques proven in Transylvania could reduce residential energy consumption by 60-70% in regions with similar climates throughout Europe și beyond. Scale the potential impact justifies major investments in research, development, și implementation programs, argues climate policy researcher. International development applications are particularly promising pentru regions care lack access like conventional energy infrastructure. Earth-sheltered building requiring minimal external energy inputs could provide comfortable housing in remote areas where conventional buildings are impractical sau unaffordable, observes development economist. Technology transfer opportunities continue to expand as Romanian innovations attract attention din construction companies, research institutions și government agencies worldwide. Export potential pentru both knowledge și specialized equipment creates economic opportunities pentru Romania while contributing la global sustainability goals, notes Trade Development Official. Construction industry evolution accelerated prin success, the earth-sheltered building demonstrates că traditional industries poate adapt și thrive prin embracing sustainable technologies. Companies care invested early in earth-sheltered capabilities now lead in growing market that could become dominant form de rural residential construction. Observes industry analyst, cultural implications extend beyond architecture la broader questions about relationship between humans și natural environment. Earth-sheltered living promotes mindset that values harmony cu nature rather than domination over nature, reflects environmental philosopher.
Cultural shift has implications pentru resource consumption, land use și environmental protection policies. Regional development strategies increasingly incorporate lessons learned din mărginimea Sibiului success. Combination de environmental sustainability cu economic development și social cohesion provides model că could revitalize rural regions throughout Europe, concludes regional planning expert. Research and development momentum continues as universities și research institutions establish programs pentru advancing earth-sheltered building technology. 5 years după First House, we're still discovering new applications și improvements, notes research director. Field remains in early stages de development cu enormous potential pentru innovation. Community empowerment lessons demonstrate că local residents puede become effective agents de change when provided cu appropriate information, technical assistance și financial support. Top-down approaches la rural development often fail because don't engage local knowledge și enthusiasm, observes community development specialist. Environmental education benefits continue to expand as earth-sheltered communities serve ca outdoor laboratories pentru students studying sustainability, ecology și environmental engineering. Hands-on learning experiences in successful, sustainable communities are more effective than classroom instruction alone, notes environmental educator. Entrepreneurial opportunities multiply as sustainable building industry grows și diversifies. Young people can build successful businesses in rural areas prin specializing in earth-sheltered construction, renewable energy systems, sustainable agriculture și ecotourism, observes Business Development Counselor. Future research directions include optimizing earth-sheltered building pentru different climates, developing prefabricated construction systems pentru reducing costs, și integrating smart home technologies cu traditional building techniques. Innovation never stops, observes Gheorghe, care continues to experiment cu new approaches. Most meaningful aspect, reflects Gheorghe in conclusion, nu era personal recognition sau professional success, era knowing că thousands de families now live in homes care are comfortable, affordable și environmentally responsible. Era understanding că ideas care seem impossible can become reality when people are willing to work together pentru creating better future. Pentru viewers din around Romania și beyond, story lui Gheorghe provides hope și practical guidance pentru anyone care wants to make positive change in their own communities. Start cu small step, remain persistent în face de obstacles, și remember că today's crazy idea može become tomorrow's standard practice, concludes Gheorghe. World needs people care, are willing to think differently și work către building sustainable future pentru all. Legacy projectului continues to grow as next generation the residents in earth-sheltered communities develop their own innovations și share benefits cu even broader circles de people. Transformationul din mărginimea Sibiului demonstrate că sustainable future este not only possible, but potentially more prosperous și fulfilling than conventional development patterns that dominate most the world today.